Toată lumea bine la un nou episod, eu sunt David și astăzi ne mișcă Free Fire. Și dacă mai vreți episoade din genul acesta care vă să vă explic cum stă cu chestia asta și treaba asta, nu uitați să apăsați butonul și de like și bine, hai să-i dăm drumul la episod. Seria asta constă la orice level care fac Diamond 1, Diamond 2, Diamond 3 sau Heroic, Master, Grandmaster nu pot să fac momentan, doar Master. Am făcut Heroic cu 5 stele. Și mai trebuie 326 de puncte și asta le fac, cred că în 2-3 zile și 100% cred că le fac. Deci, și fac master. Uitați, am și eu un prieten care a scăzut de la master, de la 6000 la 5890 de puncte și băiatul ăsta l-am trecut. Și hai să vedem ăsta, băiatul ăsta ce are pe cont. Nimic. Bun. Am uitat să vă spun, am uitat să fac episod, am vrut să fac episod, dar m-am tot luat cu alte treburi. Și momentan am făcut sunt locul 6 cu parafalul pe Constanța, adică știți, dacă știți ce capuri dai eu din aer când duce se parașutează. Băleu. Bun, revin și eu din meci și hai și dăm drumul. Revin din meci. Am intrat în meci. Și am uitat să prind filmare și am făcut deși am kill. Nu vedeți mapul acolo, nu l-am spamat. Bine, l-am spamat puțin. L-am spamat, în fine. Nu contea pentru că mi-a dat ăla și era să-mi dea cap cu ăla și nu vreau să mor din prima. Păi, Naghiță, vină cu aici. S-ar da ăștia. Ok. Ok. Vezi să nu dar voi dați un văd cum nu se poate de clip. Ce faci? Argu. Mai fugi și ăla mi-a dat uite. Acum ăla-i prins la. Bun, ce cap i-am dat. Hai să lăsăm. Oricum magul nu-l poate să trez. Nu știu, are altă armă, dar momentan altă armă n-am mai făcut. Ieși afară. Ce zi viața ta? Ghicită. Unde să le spamă pe sărat. Ia, și asta avea mageu. Da, bă, asta avea mageu. Nu te cred. Mă, te și da. Te mă zic, dar de creată. Acum apăs pe nu știu. Dar nu vrea mageu, ci dacă pot să dau la capul el, dar nu pot. Nu știu.
Tron aici. Bun, deci vreau să-mi iau ăsta. Nu mă, ce l-am spamat, bro. Omul, de ce vrea și el să mă spameze pe mine? Mamă. Nu, dar ce mi-au dat cu mini-uzi, mi-a dat și un cap, frate. Eram să mor acolo. Dar i-am dat un cap acolo cu tombstone. Dar și-o dat medkit. De-aia să-i dau un cap, dar m-a omorat ăla. Ce ăla? Da, eu. Hai stăm puțin și noi în zonă pe aici. 4 kg, hai că e bine. Zic că nu prea vorbesc cu mine că mă bat, dar eu nu sunt atât de pro player să vorbesc în timp ce mă bat. Ce știu de tot ce-mi bat de asta. Bă, văd că e aproape de ăsta. E la... Văd că ăsta am cam murit și așa că e la... Bă, nu e la hangar, e lângă hangar. Hai să-l omorăm. O să blurez toate mesajele care vin acum. Acum am blurat eu mesaj. Hai să mergem pe X-ul ăla. Hai să spune pe aici că luptăm. Că nici nu știu ce e. Nu stă în joystick. Nu stă în joystick. European nu stă în joystick. Bă, dă-mă la cap! Facem asta! Dă-mă aici! Hai să luăm aici. Autopilot. 14. Era parcă ceva pe aici, scară. Nu, puțin și nu. Dar de ce echipez asta? Că mie nu-mi plac în costumul glanțele iurea. Ce dacă poți să spamă asta? Eu nu spamă eu. Doar la grămadă să spamă eu. Atât. Dacă nu știu să zică când sunt unul în altul, sunt eu cu unul în altul, nu mai am cum, că dacă îi ținta dă mai puțin damage. Așa o pățiți de fiecare dată. Deci, dacă voi nu pățiți asta, scrieți în comentarii dacă pățiți sau nu. Scuzați căscatul. Bun, 5 kg, 6. Hai, poate dăm și noi un boiar, că n-am mai dat un boiar, cred că de ieri, da. De ieri n-am mai dat un boiar cu 11 kg, de-abia. Boiar cu 11 kg, sunt atât de mândru de mine. Da, după aia am scăzut. După aia am făcut înapoi. După aia am scăzut 40 de puncte și l-am făcut înapoi acum. Bine, nu acum, în meciul trecut. Deci 40. În plus 35, care trebuia să ia plus 15. Dar nu trebuia să ia plus 15 pentru că mi-a crescut plus 20 de la o misiune. Și nu avea cum să ia plus 15 pentru că eram locul 6 cu CN cu 5 kg-uri. I don't know how. Deci la vreo 8 kg să-mi dea plus 25. Hai la pic aici, la pic să sigur că... Nu e sigur că aici sunt. Seara când el mergea așa liniștit. După aia vine David de jos. Bum, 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 bum. În fine, hai să lăsăm cringe-ul la o parte și să mergem pe play.
Mamă, ce cablu a dat. Nu mai avea puțin damage. Mamă, 13 kg are. Hai să vedem plus cât ne dă. Plus 23, mă, 97 am de putea. Hai și poate mai puțin fac. 5700 de puncte, frate. Doamne. Iară se repete istoria sau... Câte emisiuni am făcut, cred că am făcut toate emisiunile aproape zilnice, ia. Nu mă uit la level. Mai trebuie una. Level, nu mai întâi asta. Level, ghicesc acum. 107. 109, valeu. Am crezut că tot același level am rămas. Îți lu citesc urile astea, oricum nu dau la asta. Hai că dau un. Plus 3. Eu eram la... Yes, am luat. Oare ăsta ce este? Așa. Nu mai pot să mai dau. Bun, fraților, revin și eu în meci, că poate iarăși uit să aprind meciul, să aprind filmarea și da, hai, revin. Gata, fraților, am revenit, dar văd că ăștia sunt cam mulți, deci nu mai știu. Bă, dar îi dispar chestia asta de deasupra, uite, să ai 13 regional, deci e mai bun din România. După aia vreau și eu să văd a câtelea din România sunt cei mai buni. 127 din țara lui. Eu vreau să păstrez asta ca să devină o amintire, că unii oameni chiar au păstrat alea de când s-au băgat prima dată. Să știu, bro, când s-au băgat diamantele, deci când s-au băgat diamantele la chestiile astea, mamă, toată lumea putea să dea la spinner din alea, strângea, putea să spice și 100 de diamante, dacă spica 100 de diamante, dădeai la rulete sau ți tu un pantalon, ceva, nu știu, fain. Momentan avem unde să sărim, că la Clock Tower sunt toți playerii pro acolo, la hangar nu, Caturista nu, unde sar eu de obicei și la Clock Tower, deci are merge să te pe Keraton și în el, deci la mine se duc sigur și la Capitan se duc 2, 100% se duc 2, pentru că la Capitan știu că doar câțiva player se duc, pentru că, na. Hai că sărim și noi la Capitan, poate facem buiah, dar n-am făcut atunci buiah, că ne-a omorât băiatul ăla. Și nici nu mi s-a pus glowul acolo, că nu m-a omorât pe mine. Băi, ce... Eu m-ai dat tu... Nu am vrut să eram să fac buia. Eram locul 5. Da, plus 33, că am publicit-o. 35, pardon. Hai pe el! Noob! Hai, noobule, că-ți dau numai cap. Hai, noobule, hai! Lasă de lucru. Dacă-i noob costumat. E o pro player costumat. Asta e, măcar îmi la respawn. Să nu mă omoare fiscul. Asta e habitat și că nu te omoară. În casele astea și le mai sărății în casă. Văd că voi că doar un ghiozdan de 2 și un... Poate și un cuțit. Ia. Nici halatul. Ce sărăcie, frate, pe aici la capital. De azi nu sare nimeni. Sar doar ăștia frică de player, doar care am eu, am fobie de player. Uite, casele alea de pe acolo sunt albastre, sunt cele mai bune. Uite. Aia mare, asta.
Asta. Ok. XM8. Pe XM8 eu n-am jucat, deci doar Tarafat poate să ajung locul în România. Deci chiar, scrieți în comentarii, Doamne ajută, să poate ajung locul măcar în top România. Sincer, chiar vreau să scriu acolo cu roșu top România, cel mai bun, cel mai bun. Locul zic 96, top România, Parafat. Ce Dios da. Bă, deci am 2 chipuri. Acum pot să fac un Amax dacă găsesc carul de 1 miliard. Dar nu trebuie. Ceraton. Să dă-te încolo, frate, tu mă iei pe mine la mișto. Uite că eu nu vreau să mă întâlnesc. Ia uite-mă că nu am mai la mișto, scuzați. Ia uite, frate. Puta, niciun player la unde s-a evaporat. Dar să-i dau din ala ca la King Sebi și Vincenzo. Așa. Oh. Okay. Am uitat cum se numește. Trogan, nu am nevoie de Trogan. Sau Trogon. Trogan, da. Trogation. Dacă să mai auziți din asta în comentarii Trogan sau cum îi spuneți voi, scrieți în comentarii voi cum îi spuneți la Trogan. Eu îi spun Trogan, pur și simplu. Tro, cum se scrie Tro și Gran. Se spune Trogun sau Trogan, da, Trogan. În fine, hai să dăm asta la o parte și hai să mergem. Că vine și zona. Hai să spamăm play. Din chat îi zon. Nu mai pot n-am văzut asta. Ok. Nu pot să mai dau asta. Nu mai pot să dau asta. Nu sunt de sine. Las de sine. Și toate mi se pun, frate, pe P90. Deci mereu când mi-au și un scot protejează. Unde e ăsta, mă? O, la centul ăsta! Nu sunt așa de pe el dacă el mi-a pus din aia. De ce, frate? Cum aș vrea să-l acolo? Oh, shit, no, Sherlock. Nu mă să moară Gibilan dacă m-am înțeles ăsta dacă se ce putea de Dumnezeu. Mașina clar. Ce rămă să moară? Să vedem dacă mărim.
Mi-am dat un mare cap. Am murit. În fine. 2 kill-uri asta. Nu să s-a minus. Plus 10! Bine, bă, 5700 din astea. Bine-s. Bine, hai să vedem cât în ce loc suntem pe parafal noi. Nu vreau să mă împace cu astea. Mastery. Constanța, România, Pușcă, 22.000 are asta. Parafal, 11.000. Hai că e bine, bro, cred că sunt în top. România. Dar oricum n-am cum. Câte puncte mai trebuie din asta? 600-700 de puncte pe acolo, frate. Dar uitați, frate, toți level 70-80. Nu am cum. Nu știu foarte, este top regional, cred că. Nu știu top regional, da? Așa. Ia? Omul ăsta a fost... Eu chiar am dat de mulți content creator. Fraților, cum atât a fost că episodul de azi, eu am fost de roia, mamă. M-am obișnuit cu fostul meu canal. În fine. Eu am fost David și de data viitoare, papa, ne vedem cum facem și noi Master. Grandmaster facem noi, peste 100 de ani. În fine, pa.